زبان ما شرفانه. Bună ziulica! Vă salut din mirifica zi de luni 16 iunie și da, sunt atât de exaltată din mai multe motive. În primul și în primul rând, astăzi este sărbarea juniorului meu de sfârșit de grădii și da, de pe acum, ca orice mămică, am ceva emoții. Tocmai în acest sens mi-am adus alături de mine caietul de bord, jurnalul meu de bord, pentru că ați văzut deja din titlu, astăzi este cu și despre Haifa Perfumes. Și da, sper eu totuși să reușesc să editez acest videoclip, ca voi să-l vedeți tot astăzi undeva pe seară. Am alături de mine 3 și cu 36, unul a venit... Da, o să vă spun la fiecare în parte. 7 parfumuri am de la Haifa Perfumes. Iar dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin, iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, însă am o relație mai specială, ca să nu îi spun obsesie, pentru latura Middle Eastern sau acele parfumuri arabești. Și dacă este pentru prima dată când auziți despre Haifa Perfumes, ei bine, este o casă Middle Eastern, deoarece CEO, bossul, este Middle Eastern, cum îmi place mie să spun, dar toate produsele sunt made in România. Da? Sunt fabricate la noi, totul se întâmplă la noi în România. O să vă las undeva pe aici, inserat pe ecran, toate locațiile, magazinele fizice sau insulițele, cum îmi place mie să le spun, Haifa Perfumes, dar dumneavoastră le puteți găsi pe pagina lor de Facebook, o să vă las linkul în bara de descrieri. De asemenea, pentru fiecare parfum o să vă las linkurile, deoarece le puteți comanda și de pe site-ul lor, dar dacă optați pentru varianta de a merge la un magazin fizic, ei bine, ei au o promoție de 2+1 gratuit, la modul că achitați 2 parfumuri, da? Și vă alegeți un al treilea pur și simplu gratuit. Doamne, eu și logica mea, vă era dor, nu? Bun. 2 dintre ele sunt primite, 4 sunt cumpărate din banii mei, pentru că da, chiar dacă eu am o colaborare cu Haifa Perfumes, la modul că primul meu parfum, și anume Rojin Baiana, este pe piață mulțumită lor, și mai există un al doilea parfum, Roxy, dar Roxy nu este 100% nasul meu sau mâna mea, deoarece 50% este munca mea, 50% munca bossului de la Haifa. O să-i spun bossul de la Haifa sau CEO, deoarece nici nu l-am întrebat dacă e de acord să-i dau numele sau nu. Așadar, hai să-i spunem bossul sau CEO. Bun. Înainte de toate, de la bun început, toate parfumurile despre care o să vă vorbesc astăzi fac parte din categoria vai de viața mea. Indiferent dacă sunt primite sau cumpărate de mine din banii mei, pentru că exact cum începusem să vă spun, chiar dacă eu colaborez cu ei, mi se pare, nu știu, asta este politica mea, dacă doriți, da? Dacă sunt prietenă cu cineva sau dacă am o colaborare cu cineva și acel cineva are un business, asta sunt eu. Vreau să susțin și altfel, da? Implicând partea financiară. Bun. Hai să încep cu ce să încep. Hai să încep de fapt cu parfumul pentru care eu am ajuns la un magazin fizic Haifa Perfumes și mai exact cel din Cora Pantelimon, dacă sunteți din București, unde am și văzut ceva ce nu știam că există. Disclaimer de la bun început. Dacă sunteți iubitori sau iubitoare ale parfumului Ajmal, vi-l inserez pe undeva pe aici, de la Haifa Perfumes, ei bine, eu la insulița Cora Pantelimon am văzut uleiul parfumat Ajmal, da? Și l-am și testat și e ceva cu el. Dar eu am ajuns acolo pentru reinterpretarea lor a parfumului Lira. Aceasta este sticluța și acum țineți-vă bine. Aceasta este dauna pe care deja i-am dat-o. Da? Avem aici pe capac ne scrie Lira.
Înainte și înainte de toate, că știu că au mai fost doamne sau domnișoare care mi-au scris: domne, am comandat X parfum de la Haifa și mi-a venit într-o altă sticlă. Nu sunt, adică parfumurile Lira nu vin strict în această sticlă. Pot veni în această sticlă, pot veni în această sticlă, da? Deci nu vă luați după sticlă. Conținutul e ceea ce ați comandat. Asta dacă comandați pe site. Cu ce să încep în legătură cu Lira? Pentru că da, cu ce să încep în legătură cu reinterpretarea lor pentru Lira? O să dau o singură pulverizare, deoarece parfumurile Haifa au o concentrație de 30% uleiuri, Rojin Baiana are un 35% concentrație de ulei, dar, Doamne Dumnezeule, din start, o să fac și un clip separat de tip versus, cum v-am obișnuit, pentru că da, ADN-ul Lirei este unul din favoritele mele și da, consider că merită un clip de tip versus. Însă, vă spun de acum, spoiler alert sau spoiler, cum spunea mica mea, varianta celor de la Haifa este 99% Lira. Da? Ca să ne înțelegem de la bun început. Este reinterpretarea mea favorită pentru acest ADN olfactiv. Și da, multe dintre dumneavoastră o să-mi spuneți: ce cauți tu cu Lira vara? Ei bine, mie îmi place Lira la modul că, nu știu, nu este genul acela de parfum pe care eu să-l pot asocia vreme rece, vreme caldă și așa mai departe. Nu, sub nicio formă nu. Este acel citric vanilat gurmânduț, dacă doriți. Din start, singurele, hai să spun, diferențe pe care eu una le percep: nu am Lira OG-ul, am un decant, să rămână mult Teo. Teo mi-a trimis, bine, Teo mereu îmi trimite colete, dar așa, mi-a trimis un decant din Lira și da, l-am tot testat, dar am și păstrat ceva în el pentru acel clip de tip versus. Ei bine, varianta celor de la Haifa Perfumes, exact cum v-am spus, este 99% Lira, doar că diferența aceea de 1%, cel puțin în baza nasului meu, în baza percepțiilor mele, constă în acordul de lemn dulce și acordul de lavandă, care mi se par mai domolite în varianta Haifa. Dar rețineți, sunt mai domolite. Asta nu înseamnă că sunt inexistente. Sunt acolo, dar sunt mai domolite. Ce mi-am notat eu aici? Da, deci lavanda și lemnul dulce sunt ușor mai temperate, pe când acordurile de vanilie, caramel și citricul acela cremos, gurmânduț, cum îmi place mie să spun, sunt ușor mai, nu neapărat mai in your face. Pentru că dacă spun treaba aceasta, nu vreau să înțelegeți faptul că are ceva ascuțit, are ceva sintetic. Nu. Nimic. Deci nimic. E genul acela de parfum neted, bine pus la punct, ordonat, tot ce trebuie. Dar exact cum v-am spus, partea aceasta de caramel, vanilie și citricul acela cremos mi se par o idee mai evidențiată în varianta celor de la Haifa Perfumes. Cu toate acestea, cu toate acestea, exact cum v-am spus de la bun început, pentru mine este genul de aromă all season. Mai ales, nu știu, dacă sunteți iubitoare ale acestui profil olfactiv la modul general. Fie că vorbim despre Lira, fie că vorbim despre Devotion, pentru că sunt oarecum verișoare, da, cel puțin în opinia mea. Cu siguranță varianta celor de la Haifa Perfumes o să vă satisfacă toate nevoile. Și când spun treaba asta, accentuez foarte mult pe partea de performanțe. Pe mine una cel puțin, Lira OG-ul, da, varianta originală, nu are cine știe ce performanțe. Pe când varianta celor de la Haifa Perfumes, nu am ce să-i reproșez. Oricum, la modul general, știți că am multe parfumuri de la Haifa Perfumes. Din nou, unele sunt cumpărate, altele sunt primite, da? Dar și cele care sunt primite, și aici vorbesc la modul general, adică vorbesc și de Haifa Perfumes și de Dubai Collection. Ceea ce primesc, mi le aleg eu. Asta înseamnă că automat, adică
nu știu, încerc să vă explic faptul de ce mie îmi plac parfumurile despre care vă vorbesc aici, da? Bun, închidem paranteza. Exact cum v-am spus, nu mi se pare mult prea mult pentru vară. Sau hai să spunem că, nu știu, poate într-o zi cu 30 plus de grade nu aș turna nu știu cât din sticlă pe mine, dar pentru seriile de vară cu siguranță ar fi o alegere. Și da, eu am consumat, de fapt i-am dat de la amjulit, cum zic eu, mai pe românește, pentru simplul fapt că, nu știu, ajunsesem să-l pulverizez și seara înainte de culcare. Nu ai nici o problemă în ceea ce privește performanțele acestui parfum. 10 din 10, nu vreau să-mi lipsească vreodată atât timp cât se va fabrica. Și înainte să trec la următorul, să vă fac și legătura logică, da? Să vă dau acordul spațio-temporal, zic bine. În fine, creierul meu nu funcționează astăzi, v-am zis, astăzi sunt pe bază de emoții, de mămică, la sărbarea de final de grădii, dar eu am mers, exact cum v-am spus, la Cora Pantelimon pentru acest parfum. Ei bine, nu l-am găsit, dar dacă tot eram acolo, ce mi-a venit mie să testez, nu știu, hai să spunem că mi s-a făcut dor brusc de un ADN olfactiv pe care eu am avut parfumul original, l-am purtat mulți ani de zile, a fost parfumul meu semnătură și da, parfum semnătură la modul că eu l-am purtat inclusiv vara. E drept, trebuie să ai puțin control la modul, nu știu, în momentul în care pulverizezi, da? Pentru că vorbesc aici despre ADN-ul lui Hypnotic Poison de la Dior, da? Dar în speță, atenție, vorbesc despre vechea formulă, dacă doriți, da? Nu ceea ce găsim în momentul de față în parfumerii, nu varianta reformulată. Și dacă tot eram eu la acea insuliță, am zis, zic, ok, Hypnotic Poison ai, vreau să-l testez. Tipa de acolo mi-a spus da, mi-a întins testerul și când l-am pulverizat pe mână, am zis nu. Pur și simplu, nu știu dacă vouă vi se întâmplă, e drept. La mine treaba asta cu parfumurile e și terapie, nu știu, asociez multe persoane cu parfumuri, treaba aceea de amintiri olfactive, dacă doriți. Iar eu când purtam Hypnotic Poison, eram tânără maică, eram frumoasă și bogată și vorbesc la modul cel mai serios. Da? Iar în momentul în care am testat 103, deoarece acesta este codul, și da, vedeți foarte bine și acesta, cât am băut din el, am zis nu, îmi trebuie, îl vreau, merge cu mine acasă și a venit cu mine acasă. Pentru mine, ADN-ul acesta olfactiv este pur și simplu cea mai sexy și cea mai scandaloasă totodată vanilie din lumea parfumeriei. Da? Din tot ceea ce înseamnă parfumerie. Fie că vorbim de parfumuri pur, Middle Eastern, fie că vorbim de designer, fie că vorbim de nișă. Pentru mine, vanilia din Hypnotic Poison este cea mai sexy și cea mai scandaloasă vanilie pe viață. Da? Deci pur și simplu pe viață. Și acum, exact cum am glumit eu la un moment dat, ce otravă provine din sâmburia aceea de migdale? Puneți pe pauză, scrieți în comentarii. Dacă nu știți, vă spun eu, cianura. Ei bine, cam așa este acest parfum. Este o travă pur și simplu, dar în cel mai bun sens cu putință. E genul de parfum care, din nou, nu știu, l-am pulverizat, nu l-am pulverizat, l-am mirosit doar la atomizor. Oricum, o să trebuiască să frec bine pielea. Nu. Deci, din nou, mă transpun într-o altă perioadă a vieții mele. Da. Da. Este Hypnotic Poison, vechea formulă. Exact cum v-am spus. Senzual, delicios, sexy, periculos, nu știu.
toate acestea într-o sticlă. Dacă aș putea să, nu știu, să-l caracterizez într-un fel anume, ar fi pur și simplu cel mai femme fatal parfum. Da? Pur și simplu pentru mine așa este. Asta înseamnă. Ai migdale, dar, cum să spun eu, nu te gândi asta dacă nu cunoști ADN-ul acestui parfum, cu toate că mă înșel că ar mai exista vreo doamnă sau domnișoară care nu știe cum este la modul general ADN-ul lui Hypnotic Poison. Dar, din nou, accentuez faptul că varianta celor de la Haifa Perfumes este cea mai apropiată de vechiul batch, dacă doriți. Da? Și, din nou, acesta este cumpărat din banii mei. Da? Nu l-am primit, nu m-a sunat nimeni de la Haifa, hai fă-ne-și nouă o reclamă frumoasă. Nu, este cumpărat din banii mei. Îl voi cumpăra de fiecare dată când se va termina. Dar, revenind la cum miroase, am spus migdale, dar, din nou, dacă nu cunoști acest ADN olfactiv, poate ești mai tinerică decât mine și nu știi care e treaba cu Hypnotic Poison, chiar dacă eu vin și spun migdale, nu te gândi, de exemplu, la BDK Velvet Tonka, da? Nu te gândi la migdala aceea in your face sau așa mai departe, nu. Este prezentă, dar este, dacă dorești, netezită de o vanilie care... Eu, una, ca iubitoare a acordului de vanilie, pur și simplu, nu știu, mă declar obsedată de vanilia din acest parfum. Este ca și cum, nu știu, îți dai cu o păstaie de vanilie direct pe piele, da? Este extrem de bine și de natural redată, da? Dar, pe lângă treaba aceasta, am spus eu că ai și ceva cocos, da? Se resimte ceva cocos, alături de cocosul acesta se resimte și ceva fructat, iar în spatele acestui văl olfactiv, dacă doriți, se ascunde cel mai carnal duo, aș putea spune eu, și anume tuberoză și asomie. Și da, dacă mă urmăriți de ceva timp, știți că eu nu sunt acea fan tuberoză, dar pur și simplu, exact cum v-am spus, mi se pare cel mai carnal duo, deci tot la cuvintele acestea ajung, de tuberoză și asomie. În niciun alt parfum, mai există parfumuri cu tuberoză și asomie, bineînțeles, însă felul în care sunt redate aici, gradul acesta de sexy, obraznic și așa mai departe, dar fără a pica în latura vulgară, da? Pentru că, v-am mai zis eu, în opinia mea este o linie extrem de fină între vulgaritate și partea aceasta sexy, nu știu. E un must, mai ales dacă sunteți ușor nostalgice și vă doriți să resimțiți din nou acel ADN olfactiv. Promit pentru ultima dată, Haifa 103. Da, nu mă mai repet. Este într-adevăr, eu una ca purtătoare de Hypnotic Poison, era să spun, Poison ani de zile, da. Dacă ar fi să fac o recomandare pentru cel mai apropiat parfum, Haifa 103. Ce am spus eu, adică ce mi-am notat eu aici, dacă este genul acela de aromă iconic, cum ar spune românul, pur și simplu, din nou, performanțele sunt a la Haifa. Da? Deci eu mi-am cumpărat sticluța aceasta într-o zi de sâmbătă, dacă nu mă înșel. A fost atunci cu rusaliile, dacă zic eu bine. Am mers la mami, la curte, la piscină, așa mai departe și am pulverizat în spatele fiecărui genunchi. Da? Un puf la genunchiul drept, un puf la genunchiul stâng. Și am ieșit în curte, am stat cu toții în curte în aer liber. Pur și simplu toată lumea mă întreba cât parfum am dat pe mine, ca să înțelegeți. Da? Din nou, mi se pare că v-am mai spus eu un alt videoclip, când ajungeți la insulițele, eu în continuare le denumesc insulițe, cu toate că există și magazine fizice, Haifa Perfumes, faceți tot posibilul să le testați direct pe piele. Nu pe haine, nu pe blotări.
exact cum v-am spus, ele vin în concentrație de 30% uleiuri. Ei bine, treaba aceasta, concentrația aceasta de ulei, are o altă chimie, dacă doriți, cu pielea dumneavoastră. Bun. Ce am mai testat eu la acea insuliță a fost reinterpretarea celor de la Haifa Perfumes pentru un alt parfum oldie, dacă doriți, și anume Magnetism Escada. Din nou, când am testat acel parfum, am zis, ok, ce mi-ai făcut, Haifa? Nu l-am cumpărat pe loc, pentru că, sinceră să fiu, am plecat doar cu 103, adică reinterpretarea Hypnotic Poison. Nu l-am cumpărat pe Escada Magnetism M129, Doamne, ce-mi tremură mâna. Nu l-am cumpărat pe loc deoarece, nu știu, aș fi vrut de fapt să profit de oferta 2+1, dar să fie această combinație. Lira, Magnetism și Hypnotic Poison. Bun. Acesta și varianta Lira au fost primite de la ei, deci nu le-am plătit. Dar, exact cum v-am spus, l-am testat în momentul în care am achiziționat... deci am dat 2 pulverizări. L-am testat în momentul în care mi-am achiziționat reinterpretarea pentru Hypnotic Poison. Din nou, ADN-ul acesta olfactiv, nu știu, de fapt, cred că e genul acela de videoclip nostalgic, nu știu dacă vi s-a întâmplat vreodată, pentru că eu cam în perioada aceasta a vieții mele sunt, nu știu, ori cei 37 de ani pe care i-am își spun cuvântul și încep așa cu amintirile din tinerețe, cum îmi place mie să spun, ori nu știu, pur și simplu sunt în acea perioadă în care mi-e dor de vechile parfumuri, dacă doriți. Știu, Escada Magnetism încă se găsește pe piață. Nu e ceva care nu-l poți găsi. De exemplu, da, Hypnotic Poison, vechiul beci. Dar, când ești ușor cu capul, cum sunt eu, și vrei performanțe, nu știu, preferi varianta Haifa. Cel puțin asta s-a întâmplat în cazul meu. Magnetism este acel parfum dulce, dar nu copleșitor de dulce. Din nou pentru mine și pentru gusturile mele. Știu că e genul de aromă care ar putea împărți lumea în două, da? Multe persoane l-ar putea considera prea dulce, prea lipicios și așa mai departe. Ei bine, pentru mine nu intră în această categorie. Nu v-am arătat, dar nu mă ajută sticla aceasta să vă arăt dauna. E și el, pe undeva pe aici. Pentru că da, le-am testat și paratestat ca să știu ce vă spun acum. Bun. Nu este foarte, foarte dulce pentru mine. Iar eu când am avut Escada Magnetism, l-am purtat vara. Nu știu, poate din cauza asta nu este prea mult pentru mine, dar din nou, asta nu înseamnă că, nu știu, exact cum v-am spus, ori e ceva pe psihic, da? Pentru că eu îl duc în acea zonă de parfum semnătură. E drept, pentru multe doamne sau domnișoare poate părea ceva juvenil, copilăresc, pueril și așa mai departe. Sau acel parfum de Barbie, dacă doriți. Ei bine, pentru mine nu. Pentru că în tot amalgamul acesta de licii, fructe de pădure roșii, ceva ananas, caramel, da? Undeva în fundal, e chestie pe care am resimțit-o, aici fac o paranteză, inclusiv la OG, inclusiv la parfumul original. Undeva în fundal există o notă sau un acord, dacă doriți, verde, dar genul acela sună dubios, știu, verde ușor mistic, nu știu. Ori e ceva busuioc, pentru că mă poate duce fin și cu gândul către zona busuiocului, ori nu știu. Dar, din nou, e greu să-mi găsesc cuvintele deoarece nu e genul acela de parfum nou. Exact cum v-am spus, genul de ADN nostalgic, dacă doriți.
De aceea, nu știu, mi-e greu să cred că există vreo doamnă sau domnișoară care să nu știe cum miroase Escada de la magnetism de la Escada. Dar exact cum v-am spus, pentru mine, cu siguranță poate intra oricând în categoria de parfumuri semnătură. Din nou, la fel, de fapt, nu am ce să spun. În niciunul din aceste 3 parfumuri nu e ceva care să îmi dea la nas senzația de sintetic, cu toate că dacă m-aș referi strict la EM129, aș putea spune ceva care multe dintre dumneavoastră, nu știu, mai ales dacă, din nou, a fost parfumul tinereții sau parfumul dumneavoastră semnătură, v-aș putea deranja puțin, pentru că, pentru mine, pentru simțurile mele, varianta celor de la Haifa mi se pare mult mai bine lucrată, la modul că Escada magnetism, da, OG-ul, mi se pare că are un iz sinteticuț. În varianta Haifa nu simt izul acela sinteticuț, da? Deci, din nou, nu aruncați cu roșii mine, dar pur și simplu, din nou, ca purtătoare de Escada magnetism, purtând varianta celor de la Haifa, cam asta e toată diferența, da? Singura diferență pe care eu una o pot face. Altceva nu mi se pare remarcabil sau notabil, dacă doriți. Și acum ajung la celelalte 3 parfumuri comandate de mine. Și spun comandate deoarece, tot așa, dacă nu mă înșel, în data de 8 am făcut comanda, deci tot în perioada aceea după Rusalii, dacă zic eu bine, pentru că am fost mega fascinată de acesta și pentru că, exact cum v-am spus și mai devreme, am intrat, se pare, în era mea de nostalgie, în era mea nostalgică. Am alături de mine 3 parfumele pe care le-am comandat de pe site. Am ales să comand varianta de 30 de ml, care vine în aceste sticluțe standard. Sticluțe pe care vi l-am mai arătat eu în acest videoclip, când am făcut prima mea comandă pe site-ul celor de la Haifa, iar nu știu, aceste sticluțe mi se par extrem, extrem de faine. Sunt foarte, foarte mici, dar frumoase totodată. Nu știu, nu mă deranjează nimic la ele, plus că încap chiar și în cea mai mică poșetă. Că da, eu am avut unul din ele la mine. Și am aici Haifa 108 sau reinterpretarea lor pentru Light Blue de la Dolce & Gabbana. Da. Eu, acea neiubitoare sau neobsedată de parfumuri citrice, curate și așa mai departe, mi-am adus aminte că Light Blue a fost o bună perioadă de vreme parfumul semnătură al mamei mele. Și am zis ok, nu mi-a dat prin cap să-l testez la insuliță, dar mai bine hai să-mi comand cea mai mică sticluță. Apropo, acestea, variantele de 30 de ml, le găsiți la 40 de lei pe site-ul lor, iar mie una, sinceră să fiu, mi se pare un deal mega bun, pentru că dacă nu sunteți ca mine să vă turnați parfumul și în cap, sticluțele astea de 30 de ml sunt tot ce trebuie, da? Iar prețul, raportul, mai bine spus, calitate-preț, este unul mai mult decât bun. Ok. Și am zis, vreau să testez varianta Haifa pentru Light Blue. Și da, acesta este și My Scent of the Day, este parfumul pe care îl port astăzi, momentan. Nu știu, la sărbarea juniorului, încă nu știu cu ce mă voi parfuma. Dar, din nou, nu vorbim despre un parfum discontinuat, dar vorbim despre un parfum reformulat și para-reformulat, fără performanțe, în opinia mea. Din nou, strict în opinia mea. Și dacă mă urmăriți de ceva timp, știți că pe pielea mamei mele parfumurile stau mult mai bine și au performanțe mult mai bune decât pe pielea mea. Cu toate acestea,
mami și-a cumpărat sticla de 50 de mililitri, parcă, nu cea mare. Nu știu, cred că 50, oricum când editez o să vă scriu pe undeva pe aici, de Dolce & Gabbana Light Blue OG, da? Varianta original. E bine, nici pe ea nu a avut performanțe. Adică mi-a spus ceva la modul că l-a resimțit pe piele undeva în jur de 2 ore. Și de aceea le-a dat unei alte prietene de ale ei, da? Însă, Haifa salvează situația, da? Deci pur și simplu salvează situația. Ai acea combinație de citrice, mosc, ceva cedru, aerul acela ușor marin, aș putea spune, sau pur și simplu, cum îmi place mie să spun, este acea zi în Capri într-o sticluță. Acordul de lămâie de aici nu este ceva deranjant. Nu vă gândiți la lămâia aceea stringentă sau din produsele de curățenie, nu știu, spray-urile acelea de curățat geamuri și așa mai departe, sau detergent de vase sau etc. Da? Nu. Adică eu una nu o pot duce în zona aceea. Exact cum v-am spus, îmi lasă senzația acelei zile în Capri sau, dacă doriți, gândiți-vă că sunteți într-o zi caniculară, 40 de grade și pur și simplu îți pui un pahar cu apă minerală, un mare pahar cu apă minerală, ceva cuburi de gheață și ceva lămâie, fin de tot îndulcită, aș spune eu, cel puțin pe pielea mea cam așa se dezvoltă, dar nu știu, e genul acela de aromă care îți zugrăvește, dacă doriți, acea femeie care pare că, nu știu, nu face niciun efort să iasă în evidență, dar totuși iese în evidență, da? Femeia aceea cu o frumusețe aparte nativă, dacă doriți. Nu știu, și fac această descriere ori datorită faptului că, exact cum v-am spus, a fost parfumul semnătură al mamei mele, ori habar n-am. Cu siguranță, din acesta îmi voi achiziționa o sticlă mare pentru mine și o sticlă mare eu voi dărui mamei mele. Este pur și simplu, direct Dolce & Gabbana Light Blue, dar mai închegat. Este, dacă doriți, nu Dolce & Gabbana Light Blue Intens, ci Dolce & Gabbana, da? Pe steroizi și închegat. Nu este ceva deranjant. Mi se pare mega versatil. Din nou, poate face parte, și nu v-am arătat dentul, poate face parte cu succes din categoria parfumuri semnătură, adică îl poți purta la școală, la sală, la job, oriunde. Pur și simplu oriunde. Nu am ce să-i reproșez. Bun. Apoi, ce am mai comandat eu de pe site? Am testat OG-ul, parfumul din care se inspiră, și am zis, zic, ok, parcă îmi place, dar parcă este exagerat de scump. Și vorbesc aici despre un parfum strict la OG, mă refer, da? Hai să spun, undeva în jur de 200 de euro ar fi, din ce mi-aduc eu aminte. Și vorbesc aici despre GR, cum îmi place mie să spun, 472, sau reinterpretarea celor de la Haifa Perfumes pentru Jasmine Rouge de la Tom Ford. Da. Are de data aceasta altă culoare, i-am dat și lui ceva daună și ce să vedeți că și din acesta am nevoie de o sticlă full size și vă spun imediat de ce. Doamne Dumnezeule! Dacă nu cunoașteți parfumul din care se inspiră, da? Dacă nu cunoașteți Jasmine Rouge de la Tom Ford, dar sunteți acele alien ladies, sunteți iubitoare ale parfumului Alien, l-ați purtat, a fost parfumul dumneavoastră semnătură, ați fost obsedate ca mine de el, pentru că da, eu am iubit Alien și are și o chestie specială pentru mine pe latură sentimentală, ca să spun așa, deoarece Alien a fost primul parfum semnătură al celei mai bune prietene ale mele, care acum
mă privește de undeva de sus și probabil că zâmbește și spune: ia uite-o pe nebună, ce a ajuns să facă YouTube, dar nu mai contează. Deci, dacă nu cunoașteți Jasmine Rouge de la Tom Ford, dar iubiți Alien și a fost parfumul dumneavoastră semnătură, sau dacă iubiți pur și simplu acordul de Yasomie, mergeți la prima insuliță, primul magazin fizic Haifa Perfumes și testați GR, cum îmi place mie să spun, 472 sau comandați-vă de pe site, cum am făcut eu, varianta de 30 de ml. Pur și simplu este acest parfum, da? Este, dacă doriți, vărul mai mare de nișă al lui Alien. Ai Yasomie peste Yasomie peste Yasomie, dar genul acela de Yasomie, nu credeam că pot spune așa ceva, mult mai indolică decât cea a lui Alien. Da? O Yasomie pe steroizi cu ceva condimentat pe deasupra. Haideți să vă zugrăvesc cum îmi place mie să fac. Gândiți-vă la cel mai mare buchet de Yasomie, peste care ai pus ceva spicy. Hai să zic ceva ce mă poate duce fiind de tot cu gândul către piper, da? Deci nu vă gândiți la spicy la modul de scorțișoară, nucșoară și așa mai departe. Nu, ceva din zona piperului. Dar buchetul acesta imens de Yasomie, peste care ai presărat piper proaspăt măcinat, gândiți-vă că îl înveliți într-un cașmir. Da? Are și o chestie cozy, hai să zic, călduroasă, confortabilă, un fel de cremozitate, dar dacă eu vă fac această descriere, nu vă gândiți că este acel parfum pentru femei romantice. Nu. Nu. Este pur și simplu parfumul acelei femei dominatoare. Și da, nu am făcut un dezacord, ci genul acela. Înțelegeți la ce mă refer când spun dominatoare, da? Este pur și simplu cea mai carnală, cea mai obraznică, cea mai dirty, dacă doriți, dar în sensul de senzualitate, sexy, da? Yasomie din parfumerie. Iar eu, cum sunt pur și simplu în cap după acordul de Yasomie, nu am ce să-i reproșez. Și din acesta, bine, pe site știu că, nu știu dacă și la magazinele fizice găsiți tot așa variante 30, 50, 100, dar știu că pe site așa le găsiți, da? 30 de ml, 50 de ml sau 100 de ml. Din această variantă, din această reinterpretare pentru Jasmine Rouge, dacă mi-aș comanda sticla mare de 100 de ml, cred că, fără exagerare, aș avea acea sticlă timp de, hai să zic, 3 ani de zile, la cum pulverizez eu. De ce spun asta? Pentru că este un parfum extrem de puternic, da? Mare grijă cât pulverizați. În plus de asta, nu știu, nu este acel parfum, adică nu l-aș duce în categoria la fel de versatilă cum sunt, era să scap, cum este Lira pentru mine, Escada Magnetism și Dolce & Gabbana Light Blue. Nu, cu Jasmine Rouge, nu știu, adică eu una nu l-aș purta ziua în amiaza mare pe 30 plus de grade, nu l-aș purta când aș fi cu juniorul meu în parc sau așa mai departe. Nu, are o latură dark, sexy, mai agresivă dacă doriți. E genul acela de aromă de seară. Eu una așa aș duce acest parfum strict seara. Și dacă ar fi să-l port vara, cu siguranță mai mult de 3 pulverizări nu mi-aș aplica. Atât este de puternic. Da? Dar din nou, dacă iubiți Jasmine Rouge, să știți că cei de la Haifa au acea reinterpretare on point, cum ar spune românul. Și ultimul, dar nu cel din urmă, și parfumul care nici nu mă gândesc va veni full size, da, deci direct sticlă de 100 de ml am nevoie din el,
pentru că, din nou, este acel parfum cu o imensă încărcătură sentimentală, emoțională pentru mine. V-am mai vorbit eu și în alte videoclipuri, pentru că am OG-ul, l-am avut deci am 37 acum, de acum undeva 19 ani, am mirosit eu pentru prima dată Crystal Noir de la Versace și exact cum am spus, prima dată Flori, prietena mea, Dumnezeu să o ierte, primul ei parfum semnătură a fost Alien, iar apoi Crystal Noir. Iar când vorbesc de Crystal Noir de la Versace, aveam permanență atât EDP-ul cât și EDT-ul. Da? Îmi cer scuze o secundă, pentru că da. M-am emoționat, pentru că mă emoționez când e vorba de prietena mea care m-a părăsit, dar are grijă de mine de acolo, de undeva de sus, dar acesta este cel mai abuzat și nu pentru că nu ar avea performanțe. Din contră, eu în momentul de față poate o să fac și un clip de tip versus și o să vi-l arăt, am Crystal Noir de la Versace OG-ul, da? Dar în momentul în care îl voi termina, voi rămâne cu reinterpretarea celor de la Haifa. De ce spun asta? Eu în momentul de față, dacă nu mă înșel, am EDT-ul, da? Apa de toaletă. Iar reinterpretarea celor de la Haifa este pentru EDP, pentru apa de parfum, da? Pentru aroma aceea cu și despre cocos, dar din nou, atenție, nu este ceea ce găsiți acum în Sephora, Marionneau și așa mai departe. Nu. Reinterpretarea celor de la Haifa Perfumes este pentru beciul vechi de Versace Crystal Noir, apă de parfum. Și cu asta cred că am spus tot. Da? Este acel cocos altfel, este acel cocos unic, dacă doriți, cel puțin pentru mine, pentru gusturile mele și în opinia mea, deoarece este acel cocos dark, sexy, senzual, misterios, de făcut copii, cum îmi place mie să spun, dar în același timp elegant. Nu știu. Crystal Noir, pur și simplu ca ADN olfactiv, nu este acel parfum, din nou, pentru oricine sau pentru o femeie domolită la locul ei sau așa mai departe. Nu. Este dark feminine energy, dacă mă pot exprima așa, ca orice român, pur și simplu într-o sticlă. Da? Pentru mine asta înseamnă. Exact cum ADN-ul lui Hypnotic Poison mi se pare cea mai sexy și scandaloasă vanilie din parfumerie, da? La fel, acordul de cocos din din Versace Crystal Noir, reinterpretarea Haifa Perfumes, pentru că vorbim despre beciul vechi. Din nou, la fel, este cel mai sexy, senzual, dark, misterios cocos din parfumerie. Nu vă gândiți, din nou, dacă nu cunoașteți acest profil olfactiv, cu toate că mă îndoiesc, nu vă gândiți la acel cocos cu subtonul acela SPF de loțiune de plajă, nu vă gândiți la cocos gurmand cremos, nu vă gândiți la apă de cocos, nu, pur și simplu. Ai cocosul acela spicy, ai ceva ghimbir, ai ceva cardamom, ai ceva flori albe, ai ceva bujor, dar ai și partea aceea de lemn de santal, cremozitatea aceea dată de lemn de santal. Nu știu, e genul de parfum pe care eu atunci când îl port, pur și simplu mă transform, dacă doriți, da? Adică e genul de parfum care îți ridică factorul de încredere, senzualitatea, da, de ce nu? Senzualitatea, încrederea în sine la nivel maxim, pur și simplu. E genul de parfum pe care îl văd purtat de o CEO, da?
acea femeie de afaceri, acea femeie stăpână pe situație, acea femeie hotărâtă, acea femeie care știe ce vrea de la viață și nu știu cum să spun, nu vreau să folosesc acel clișeu de pe TikTok pentru că pur și simplu în ultimul timp l-am tot văzut în anumite clipuri de pe TikTok la modul că dacă porți acest parfum vei fi pur și simplu chase on the street. Nu, tati, că nu te doboară nimeni pe stradă, hai să fim serioși, hai să nu mai exagerăm, adică mi se pare cea mai mare prostie. Dar, revenind, trecând peste, nu pot spune că, vai de mine, o să te alerge lumea pe stradă dacă porți parfumul ăsta, dar, nu știu, este genul acela de parfum care atrage foarte, foarte multe complimente, în special din partea persoanelor de sex masculin, adică nu știu ce reacție, mai bine spus ce efect are ADN-ul olfactiv al lui Crystal Noir de la Versace asupra creierului unui bărbat, dar nu știu. Atât vă pot spune, da? E genul acela, adică se comportă precum acele parfumuri cu feromoni care, din nou, mi se pare un mit și un subiect SF, dar trecând și peste această paranteză, pur și simplu senzația asta ți-o lasă. Deci, în momentul în care porți Crystal Noir de la Versace, în speță EDP-ul, da? Varianta cu cocos. Și mai ales dacă porți varianta celor de la Haifa Perfumes, care este din nou reinterpretarea vechiului beci, bărbații din jurul tău le ia capul razna, mai pe românește, da? Pur și simplu, din nou, nu este acel parfum, nu știu, la fel de versatil precum îl văd pe cel de la, de fapt, reinterpretarea pentru Dolce & Gabbana Light Blue, Lira, Magnetism și așa mai departe. Are treaba aceea sexy, misterioasă, foarte bine evidențiată și conturată, ca să mă exprim așa. Și, exact cum v-am spus, aceste 3 variante de 30 de mililitri mi le-am comandat de pe site și la fiecare comandă, adică nu e promoție la modul cumperi 3 parfumuri de 30 de mililitri și primești nu știu ce. Nu. Cei de la Haifa Perfumes, în momentul în care comandați orice de pe site-ul lor, mostrele, stați să subliniez că e o treabă aici, mostrele pe care vi le trimit ei arată așa. Da? Deci ei trimit pe post de mostră o sticlă de 50 de mililitri, că de ce nu? 50? Nu, cred că e 30. Da, 30 de mililitri. Scuzele mele. O să pun întrebare, dar am senzația că e varianta de 30 de mililitri și în momentul în care editez o să vă scriu pe undeva pe aici. Deci așa arată o mostră de pe site-ul celor de la Haifa Perfumes, adică 30 de mililitri de parfum Mocha, fără bani. Și ei mi-au trimis mie aici Gucci 141, care din start, de când l-am mirosit, este de fapt reinterpretarea lor pentru celebrul Gucci Rush. Da? Eu am sticla mare, dacă nu mă înșel eu, din Gucci Rush și aceasta o să-i o dau mămicii mele pentru că, din nou, Gucci Rush, aroma în sine mă duce cu gândul către anii 90. Da? Mami din nou a purtat o perioadă bunicică de vreme Gucci Rush. Și da, este foarte spot on. Da? Foarte, foarte. Ce mă bucură pe mine foarte tare este faptul că cei de la Haifa Perfumes reproduc, dacă doriți, parfumuri din zona designer sau nișă, pentru că au și reinterpretări ale parfumurilor de nișă, le găsiți pe toate pe site. Au și ADN original, pur Middle Eastern, dar când spun pur Middle Eastern, nu știu, nu vă gândiți la celebru trio Oud, Șofran, Trandafir și așa mai departe. Nu. Pentru că, de exemplu, inclusiv Rojin Baiana, parfumul meu, este ADN original. Roxy, parfumul în colaborare cu CEO Haifa, este ADN original.
Adică nu găsești strict parfumuri arăbești, da? Dar ce îmi place mie foarte, foarte mult este faptul că ei, în momentul în care fac clonează, dacă doriți, un ADN olfactiv, merg pe beciurile vechi. Da? Deci nu îți aduc reinterpretări, de exemplu, mergi acum în parfumerie și, hai să-l iau pe acest exemplu, nici nu vi l-am spus, reinterpretarea pentru Crystal Noir este CN 137, dar oricum în bara de descrieri veți avea linkurile. De exemplu, merge acum în oricare Marionneau, Sephora și așa mai departe și testezi Versace Crystal Noir EDP. Dacă îl pui pe acela pe o mână și pui varianta celor de la Haifa Perfumes pe mâna cealaltă, o să observi diferențe. Pentru că, exact cum v-am spus, ei nu știu de unde au rețeta, e treaba lor, nu mă interesează eu decât sunt fericită că există treaba asta. Ei au rețetele vechi, primele beciuri. Chestie valabilă inclusiv, mi se pare că aici v-am vorbit eu și apoi mi-am comandat și sticla full size, inclusiv pentru insolans de la Guerlain. Deci varianta celor de la Haifa Perfumes nu redă insolansul pe care îl găsim acum în magazine, în parfumerii. Nu, varianta celor de la Haifa Perfumes clonează, și am sticla veche, clonează vechiul beci de insolans. Da? Și am ajuns deja la minutul 51, că de ce nu? Nu știu dacă editez eu tot astăzi, pentru că acum trebuie să merg să fac repede un duș și să încerc să-mi domolesc, cred că mai bag o carafă de cafea ca să-mi domolesc emoțiile pentru sărbarea juniorului și vedem. Cel târziu, mâine, marți, veți vedea acest videoclip, dar văd eu ce și cum. Atât pentru videoclipul de astăzi. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până în momentul de față. Știu că sunt doamne, pentru că știu că am iubitoare Haifa Perfumes. Dacă le aveți, dacă le-ați testat, le iau pe acestea, nu le mai iau pe cele mici în mână. Dacă le aveți, dacă le-ați testat, lăsați-mi și mie experiențele dumneavoastră în secțiunea comentarii și din nou, dacă sunteți în acea perioadă nostalgică în care mă aflu eu în momentul de față și ați venerat Hypnotic Poison, mă repet, vechiul beci, 103 de la Haifa. Ca să nu mai spun la fel despre Crystal Noir, despre Dolce & Gabbana Light Blue, Lira, Magnetism, Jasmine Rouge, Gucci Rush și așa mai departe. Deci pur și simplu, de fapt, dacă stau să mă uit cu atenție, în afară de reinterpretarea pentru Lira, absolut toate parfumurile despre care v-am vorbit astăzi le încadrez în această categorie de nostalgic era, dacă doriți. Uite, puteam să denumesc acest videoclip Nostalgic Era Perfumes. Bun, hai că iar cine știe ce mă mai întind la vorbă și scot clipul de o oră. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag, vă pup, vă iubesc, vă las toate detaliile în secțiunea comentarii și din nou, fie că doriți să comandați de pe site, fie că mergeți în magazinele fizice, dar de altfel nu uitați, în magazinele fizice cumpărați 2 parfumuri Haifa Perfumes, vă alegeți al 3-lea absolut total gratuit. Este acea promoție de 2+1. Mega deal, în opinia mea, dacă mă întreabă cineva pe mine la cât costă parfumurile astea și la ce oferă, tind să cred în continuare faptul că această casă Haifa Perfumes este ușor underrated. Adică ar trebui să se vorbească mult mai mult despre Haifa Perfumes. De ce? Pentru că e bune. Deci e bune toate, fără exagerare. Gata, închid. Vă pup, vă iubesc și până data viitoare vă doresc zile minunate și mega, mega parfumate. Hai în comentarii. زبان من شرف آمد.